Aici Radio Novi Sad, emisiunea sub semnul dialogului continuă, Firul Firesc. Invitat de onoare, profesor dr. Dragan Stoianielovici. Cine sunt de fapt românii din Valea Timocului? Dragane, rog respectuos pentru un punct de vedere. În limba noastră ne spunem întotdeauna că ni-s români și aia înseamnă român. Bătrânii ai noștri, părinții noștri și noi singuri întotdeauna spunem în limba noastră a mumii că vorbim limba românească, ori românește, și aia înseamnă rumunski jezik. Și asta e adevăr, asta e istină. Exonimia Vlah și Vlașca au fost scrise în documenturile, peceaturile, pre bani și prin cancelariile ale voievodzilor și boierilor românești, nu pentru că românii se trag de la valahii, numai pentru că numele Vlah și Vlașca erau numele pentru român și pentru România, adică țara românească, în toate documenturile oficiale, în toate zvanice documente ale neamurilor și țările străine. Toți oameni de știință, serioși, toți naucniții de la Bosfor și Gibraltar până la Island și Scandinavia, care fac cercetări din lingvistică, etnologie, istoria, geografie, sociologie, întotdeauna numele Vlah și Vlașca au înțeles ca o sinonimie duală care e legată numai de neamul românesc și țara România. Să observăm, numele Vlah este un patrimoniu, este o moștenire, o naslege neamului românesc pe amândouă lungii Dunării. Întotdeauna era exonimul legat de noi românii. Vlah e român și român e Vlah. Așa, exonimia și sinonimia duală e într-adevăr cunoscută și la alte neamuri. Bunoarea, neamț, deutsch, german, grec, helen, maghiar, ungur, sârb, rat și așa mai departe. Fiecare altă interpretație, când e vorba despre denumirea, despre numele Vlah, este un criminal și mișuna par excellence. Oamenii în a cui mâinile e acum sfatul nostru național, în urmă de câteva ani au îndrăznit să facă zloupotreba și să coristească situația în care neamul nostru nu știe nimic despre istoria, limba și rădășinile lui și să scoată și să samene o mare mișună că românii de Serbia nu sunt românii și n-au nicio legătură cu neamul nostru de peste Dunăre și că nu vorbesc românește, adică în graiurile românești. Au început în limba noastră a mumii să se cheamă Vlasii. Ei spun, eu mi-s Vlah, tu ești Vlah și așa mai departe, dar limba noastră mândră, obutizarea cu fantom numele, limba valaha. Dacă bătrânii lor și a noștri bătrâni totdeauna au spus că sunt români și că vorbesc românește. Ei fac asta și dacă știu bine că bătrânii lor viniră toți din România și că vorbesc curat graiul banațan și oltănesc. Să veniți în fiecare sat românesc de răsărit de moral și să întrebați pre fiecare om de acolo pre românește ce limba el vorbește și care trăiește în satul lui, o să căpătați numai un răspuns. Eu vorbesc românește și la noi trăiesc românii. Își batură joc de neamul nostru pentru că de oamenii făcuți după chipul lui Dumnezeu, oamenii care s-au numit de la început, de la plomăgitul neamului nostru, ca românii, acum ne făcură să fim vlașii. Vlașia. Așa e pluralul de numele Valah. Dar vlașii, în graiul nostru, înseamnă viermi care se împuie în tăiătură. Omul când se taie și carne când se coașe pentru infecție să fac viermi care se cheamă vlașii. Vedeți, din românii, neamul, în rândul cu neamurile din toată lumea, oamenii din sfatul național de acum, al nostru național Nisavet, ne făcură pre noi să fim viermi. Că n-ar fi de plâns, asta ar fi de râs. Dar bătrânii noștri, de așa oameni, spunea vreodată, vage stâna aia unde slupii păcurari. Florice băsuio
și se împoia în jocul măi de cruțe, când românii ies la oară și se prinde în joc. Toate Valea minusă la flori de bânsuioc, când românii ies la oară și se prinde în joc. Toate Valea minusă la flori de bânsuioc. Dă-i culița mea, e vară și ea, că inima românească are dăicuța. Dă-i culița mea, e vară și ea, că inima românească are dăicuța. Când e satul în sărbătoare, măi necuțe, tot se prinde în joc al mare, măi necuțe. Lăutarii de lăută zic cu dor și foc, pe chiar și fiacii se prind cu drag în joc. Lăutarii de lăută zic cu dor și foc, pe chiar și fiacii se prind cu drag în joc. Dă-i culița mea, e vară și ea, că inima românească are dăicuța. Dă-i culița mea, e vară și ea, că inima românească are dăicuța. Hai dăicuțe și noi doi, măi dăicuțe, să jucăm ca pe la noi, măi dăicuțe. Oară mare legănată, oară românească, care-o joacă, măi dăicuțe, cu dor să trăiască. Oară mare legănată, oară românească, care-o joacă, măi dăicuțe, cu dor să trăiască.